Citat, nu jucam Brawl Stars cu prietenul meu, Luca, care e ciudat cu skin. Da. Da, găsiți. Chiar în deschidere. Poate dacă face și Luca un canal. Dacă Luca o să facă și el cont de YouTube, o să vă las în descriere, dar încă nu se știe. Fix o să-ți faci? Vrei să-ți faci? Da. Ok, o să întreb pe mine, nu știu cum te bag în descriere, ca să poți să te iau oamenii care am eu. Oi. Nici de-abia am un abonat. Trebuie tine 2. Au. Au. De ce mă duce în spate? Mă duce în spate. Mă teleportez. Ca să pot să mai ia din viață. Îi bat. Am murit. Cam noi o să jucăm 5 meciuri, că... Nu știu dacă 5, nu știu când ne jucăm. Să vedem timpul, că... O să fac și un cont. O să se numească Luca. O să vină și o să dau o să bag acolo în comentarii și o să puteți să vă abonați de la mine după cont. Și dacă vă place modul ăsta de deschis. Dacă vă place chestiile astea care noi le facem cu Minecraft, găsiți și mai un episod cu Luca pe Minecraft. Și da. Pentru că trebuie să-i închid lui Marius. Da. O să închid lui Marius și o să-i sun imediat. O să mai facem noi un videoclip, dar de data asta pe canalul meu. O să-l găsiți voi. Da. Căutați mai întâi pe YouTube, pentru că nu știu încă cum să bag în descriere. O să aflu. Deci că meciul ăsta și după... Câte meciuri veni și După meciul ăsta o să oprim videoclipul. Da, termină meciul și cam oprim videoclipul. Da, cum am spus. Poate o să ne întâlnim și noi, poate îmi ziceți cum vă cheamă în comentarii pe conturile astea de YouTube și vă puneți la voi. Dar... Dacă vreți să vă întâlniți cu noi, ne lăsați în comentarii numărul vostru de WhatsApp, că cartela nu e încărcată, da, de WhatsApp, și îl băgăm acolo și o să putem să dar duminica sau sâmbătă sau duminică, nu știu. În 5 zile, Marius o să vină și o să putem, o să ne jucăm chiar mai bine decât ne jucăm acum, pentru că o să vină Marius aici unde sunt eu, că Marius e plecat. Da, suntem în București, nu știu dacă stați și voi în București, locul ăsta la Vădăstriță, acum la țară la mine. Poștă, pe lângă poștă. Sectorul, nu știu ce sector. Știu că stau la poștă și în drumul cadou. Dacă v-a plăcut, dacă v-a plăcut, dați un like și un subscribe. Pa! Da, și un clopoțel. Pa!